Am primit frumușel. Na. Și produsem și acasă. I-am luat, dat în sacul de acasă în ea, că poate iau pe acasă. Frumos foc. Ce? Ce-am vrut să-ți explic? Aveai tu așa un tricou. Da. Nu? Și ce propun? Ce așa? Da, de ea am zis. Să văd doar imprimerul de nu prea. Mâine la tricoul la băieții. Ei, gata. James, gata. Gata, James, lasă-mă pe mine să fiu ultima, care eu te iubesc mai mult. Ha! Asta înseamnă că eu te iubesc mai mult și asta cu timpul să mă pupi. Da, mă. Ce să pânde? Da. Ei! Gata! Mai mă pupa. Du-te, mă, Burice. Ți l-am pus pe față. Te ciupesc. Sărută că-i viață. Nu fata asta era? Nu. Astăzi? Era blondă, nu? Da, și nu era. Care, mă? Da. Care a venit a noi. N-a fost asta. Ce treabă, mă? Yes. Sunt susținătorii lui Cristian și lui... Se pare că sunt mână. Să mi le dai și mie după... Fără să știi. Să te contrazici cu cineva fără să știi. Nu vorbi fără să știi. Nu vorbi Păi ce asta. auzi la alții. Gata cu asta. Și am făcut o tipa asta în club, atunci nu am fost. Păi și abu a fost și ei atunci? Nu? Nu a fost niciodată. Da. Cine? Nu, noi, când a fost noi. A, când ați fost fetele, da. Da. Da, pensii că îmi dau un cap. Vezi că îți dau eu doi. De capa ce? Doi. Doi Doi? pun. Dai cu minte și nu mai îmi faci așa. Încetează, ți-am zis. Mâncă pielea, cred că o să fac pujar. Dacă fac ceva. Ce? Pujar sau vărsat de mine. Acasă. Dar n-ai cum să faci. Cum? Pe cum faci? Păi, pur și simplu. Pe cum, pur și simplu? Din aer. Din aer? Da. Cora nu să ia. Apare la oricine. Și de aerul de aici care faci?
Care aer te întreb? Păi ăla de afară, vărsat de vânt, sunt și la vânt. Astea au fost odată. Uite că strică deja mi-afară. Ia vezi. Te-au scară Nu de ce e? Nu știu, și l-am dat și curei după ce.